Bine v-am regăsit, dragii mei. Continuă campania electorală, o campanie desfășurată în condiții speciale pentru că este pandemie. Și a mai venit și toamna și mai răgușim și uite așa, îmi cer scuze pentru voce și pentru că nu o să pot performa. Da, rolul moderatorului este să fie la lucru și să își facă treaba. Doi invitați astăzi, dragii mei, candidează pentru Senat amândoi, domnul Dacian Iulian Ciudaru. Bine ați revenit, domnul Ciudaru. Bine v-am regăsit. Și domnul Ovidiu Proescu. Bine ați revenit, domnul Proescu. Bine v-am regăsit, domnule. Da, din partea Pro-România nu cred că mai este niciun secret. Dacă dăm planul general, vedem acolo că îl avem pe domnul Dacian Ciudaru frumos afișul și cu semnătura aia, așa, în sfârșit. Bun, hai să vedem ce facem. Și noi avem ecran unde să-l punem, știți că trebuie să zic lucrul ăsta. Hai să ne apucăm de treabă, pentru că dumneavoastră trebuie să prezentați oferta dumneavoastră electorală, dar se rostește acum cuvântul cheie, acum, care pe toate buzele, este vaccin. Vaccinarea obligatorie, vaccinarea nu știu cum, va fi, nu va fi. Hai să încercăm să o lămurim și din punct de vedere al poziției Partidului Pro-România și din punct de vedere juridic, că avem un jurist un avocat, așa, ca să mulțumesc, Alexandru. Când trebuie să fiu corectat, să știți că eu mă las corectat pentru că așa e bine. Vă rog, domnul Ciudaru. După câte am înțeles și noi, toți românii, dacă facem referire la discuțiile președintelui Iohannis, prin care spunea că vom beneficia de un vaccin, președintele Iohannis care s-a transformat într-un agent electoral al guvernului PNL, dar nu are niciun merit în această situație cu vaccinul, în sensul că ar reuși el să facă cumva ca noi să primim mai repede vaccinul în România, ceea ce nu ține de el, indiferent de președintele României, cum l-ar chema el. Mecanismul Uniunii Europene va asigura către toate țările Uniunii Europene distribuirea dozelor de vaccin după un plan foarte bine stabilit, indiferent, repet, de numele președintelui României. Acum, din punctul meu de vedere, este cuiz politic, ca să mai mușamalizeze puțin nereușitele guvernului PNL, președintele Iohannis încearcă să iese el în față și să spună, vedeți, dacă nu aș fi fost eu aici, vaccinul nu ar ajunge la voi. Ceea ce mă deranjează pe mine foarte mult este că în ultima perioadă se observă modul necorespunzător, neconform, modul greșit prin care guvernul actual gestionează situația pandemică din România și argumente în ceea ce spun este să ne gândim și la vaccinul antigripal. Pentru că există în România, în momentul de față, știu că parcă era vorba că s-au distribuit aproape 3 milioane de doze, dar din cunoștințele pe care le am eu, foarte puțini au ajuns la medici de familie. Păi dacă un vaccin antigripal nu a reușit să ajungă la toată populația, așa cum a spus guvernul, n-a reușit să facă distribuirea corectă. Credeți dumneavoastră oare că guvernul PNL, în talmeș-balmeșul ăsta de măsuri pe care le va reuși să împartă echilibrat și să facă vaccinarea așa cum ne spun ei și ne vând pielea ursului din pădure? Nu, eu cred că președintele Iohannis a intrat într-un joc, repet, pentru a acoperi erorile pe care le-a făcut guvernul PNL. Cred că soluția corectă. Și mai e un lucru foarte important. De ce oare nu-și doresc ei să fim testați toți, să vedem care suntem bolnavi și care nu, care trebuie carantinați, care trebuie să meargă în izolare, care dintre noi poate să meargă liber pe stradă, să nu ne mai îngădească drepturile cetățenești. Totul are referire la data de 6 decembrie. Să fim sub 10.000 raportați, deși, dacă nu greșesc, ieri cred că au fost 196 de cazuri de decedați. Nu știu, nu am situația la zi, de ce este pe telefon, nu vreau să mă apuc să sap în toată povestea asta, pentru că eu am săturat de statistica asta. Da, este o statistică care denotă în continuare lipsa de responsabilitate a actualului guvern față de măsurile care se impun cu adevărat. Iar Pro-România, prin cele 5 măsuri, o să enumăr una, și anume testarea națională gratuită, care trebuie decontată de către stat, inclusiv tratamentul pentru COVID. Noi considerăm că asta este soluția și avem și un exemplu în Uniunea Europeană. Slovacia, făcând acest lucru, a dat dovadă că
măsurile au scăzut din punct de vedere al intensităților și au trecut peste ușor mult mai bine decât noi, care noi pe zi ce trece ne agravăm. Și un alt aspect este, am văzut că și Austria începe să importe modelul Slovacia și ba mai mult, o parte din Italia, din cunoștințele pe care le am eu, a încercat și au început să facă testări masive asupra populației pentru a vedea fiecare individ în parte dacă este afectat sau nu. Revenind la vaccin, consider că vaccinul în momentul este normal să ajungă și în România. Cu siguranță va fi la începutul anului viitor, nici de cum spune președintele acum, până la toate avizele, și este în curs de testare. Vaccinul să știe dacă este bun sau nu. Pentru că nu putem să punem pe piață în România un vaccin care nu are ciclul acela de testare și să vedem dacă este bun. Asta este părerea noastră pro România, că măsura care se impune de azi este testarea masivă a populației. Pentru guvernul PNL nu are bani de alocații, nu are bani de pensii, nu are bani de testări masive, are bani numai de alegeri și are bani să facă fel și fel de lucruri prin oameni puși în anumite ministere. Nu este corect. Domnul Proescu, vin cu aceleași întrebări nesimțite pentru foarte mulți. Vaccinarea obligatorie. Și de cealaltă parte, cine administrează vaccinul? Pentru că, iarăși, foarte mari probleme vor fi dacă îl administrează paramedicul, asistenta medicală, nu știu, în primul rând nu știu cum este vaccinul ăsta, intramuscular, intravenos. Deci sunt niște discuții de specialitate pe care nu le putem face noi aici. Însă, data trecută am vorbit cu dumneavoastră și mi-ați vorbit atât de frumos despre drepturile pacienților. Iarăși, ne ducem spre legislația asta și stai, de ce trebuie să fac eu acum vaccinul ăla care mi-l dau ei? Ce nu pot să mai aștept o lună sau două, poate apare altul mai bun. Da, domnul Niculeț, aici aveți dreptate în ceea ce spuneți și este o interpretare logică a dumneavoastră, în primul rând. Faptul că, făcând o analogie și revenind la legea pacienților, într-adevăr, ei trebuie, după cum am spus la dumneavoastră în emisiune și data trecută, când am fost înainte, ei trebuie să beneficieze de cel mai bun tratament posibil existent în acel moment. Aici aveți dreptate când spuneți că de ce trebuie să fie neapărat acel vaccin. Revenind un picuț la legislația europeană, unde sunt prevăzute drepturile tuturor cetățenilor europeni, la care și noi am aderat prin tratatele pe care le-am semnat, sunt și drepturile pacienților. Într-adevăr, nu suntem pregătiți pentru a găsi cea mai bună formulă și poate și datorită noutății cu care ne-a surprins pe toți această boală, și legislația lasă în foarte multe privințe de dorit. Și eu sunt chiar nerăbdător și chiar curios, vă spun, să văd care va fi abordarea legislativă a țării noastre în privința administrării acestui vaccin. Pentru că ați spus foarte bine, vor fi extrem de multe polemici, mai mult s-ar putea ajunge la acele nemulțumiri să fie transformate în, știu eu, Doamne ferește, în situații mai... Nu, da, și acțiuni în justiție. Sunt și acțiunile în justiție, într-adevăr, și astea. Pentru că nu putem la nesfârșit să... Deci, tu nu ai... Acum, întreb și eu, că, bun, dumneavoastră și colegii arătați cu degetul spre guvern, eu arăt cu degetul spre Parlament, unde vreți să vă duceți. Că Parlamentul acum, mie, cetățeanului, nu mi-a ușurat existența, n-a venit nimeni să spună, bă, stai un pic, domnii de la guvern, ok, a fost stare de urgență, bun, am priceput, totul militarizat, totul, ok, am priceput, e prevăzută, ok. E starea de alertă. Hai mă să vedem ce facem noi, să ne ducem și să facem niște legi și se putea face o largă majoritate, niște legi foarte, foarte clare. Că aici este cuiul lui Pepelea. Da, sunt niște aspecte foarte pertinente pe care le expuneți dumneavoastră. Și, într-adevăr, întrebările apar și sunt sigur că la aceste întrebări apar din ce în ce mai mulți români. Într-adevăr, se puteau face. Și se puteau face legile și mai clare și aplicate. Dar, exact cum spuneți, constatăm că nu s-au făcut. Mă enervează foarte tare că... Așa, vă rog, v-am întrerupt. Nu. Așa e. Mă întorc spre domnul Ciodaru. Domnul Ciodaru, e
foarte important să înțelegem inactivitatea, e foarte important să înțelegem inactivitatea asta a Parlamentului. Lipsa, e un vid legislativ. Cum îl umplem? Vidul legislativ și corijarea legilor în vigoare se poate face cu o infuzie de parlamentari noi, de oameni care nu au mai fost în Parlament până în momentul de față, de oameni neinfectați de virusul acela de a dormi pe scaun în Parlament, de oameni care sunt dorniți să facă ceva pentru generațiile următoare. Tot spun și în emisiunea dumneavoastră, bat apa în piuă și vorbesc ca o moară stricată. Celelalte partide au pus pe liste aceiași oameni. Credeți dumneavoastră că iau vreun interes să modifice vidul acesta legislativ, să modifice legile în așa fel încât să nu mai există un vid legislativ în contextul în care ei tot timpul au beneficiat după anumite selecții și pasaje din lege, că citești după virgulă sau înainte de virgulă. Pro-România, atât prin prezența mea, cât și prin prezența lui Ovidiu, demonstrează că pe listele de a candida la parlamentare sunt oameni noi, oameni tineri care vor să corecteze acest lucru. Garanția, eu pot să spun și altcumva, eu cred că Pro-România poate fi ca un fel de antivirus în Parlament față de parlamentarii existenți. Și o spun cu mare responsabilitate, pentru că ați observat, de fiecare dată, la alegeri, sunt aceiași parlamentari. Ok, haideți că acceptăm și lucrul ăsta, că dacă ei nu au nimic în spate, am înțeles, atâta pot. Dar Pro-România garantează că pe listele de candidaturi sunt oameni care au diverse competențe în domeniilor de activitate și au expertiză care au demonstrat-o de-a lungul timpului. Cine poate corecta aceste legi cu referire în domeniul juridic mai bine decât un tânăr care practică acest lucru? De aici e vorba de Ovidiu. Cine poate corecta anumite legi ce țin de administrație mai bine de candidatul Pro-România la Camera Deputaților, Miru Șteiu, care o viață întreagă a lucrat în acest domeniu și s-a lovit de problemele legislative? Cine poate lucra mai bine în cine poate găsi soluțiile la problemele pe care le au producătorii locali? Și aici mă refer producătorii locali din județul Hunedoara. Cine poate găsi soluțiile mai bune? Mai bune decât Sorin Marica, care asta a făcut și se zbate și dorește să facă acest lucru. Sunt lucruri pe care... Dar stai, că nu toți așa v-ați exclus. Și care e talentul dumneavoastră? Hai că... pe dumneavoastră ce vă recomandă? Că aia erau în afară de voce și talent. Vocea și talent. În afară de voce și talent. Am vrut să... Și farmecul irezistibil. În general vin candidații în emisiuni și se laudă pe ei. Așa. Eu am vrut să dau dovadă în continuare, nu că sunt avocatul echipei Pro-România, deci Ovidiu e avocat, ci sunt omul care spun și enumăr competențele echipei din care fac parte, fără să spun despre ce. Pentru că dacă eu în echipa Pro-România sunt oameni valoroși, înseamnă că aceste lucruri denotă seriozitatea Pro-România pentru a-și desemna candidații în Parlament. În afară de vocea și talentul Dacian Ciodaru, care îl recomandă, mai sunt și alte aspecte. Experiența pe care o am în domeniul administrativ, pe care mi-am călit-o la Primăria Orașului Simeria, experiența pe care o am în domeniul învățământului universitar, pe care am început-o la Universitatea din Petroșani ca și cadru didactic asociat, experiența pe care o am în domeniul ONG, pentru că provin din domeniul ONG, fiind lider la studenților atât la nivel național cât și zonal și local la Universitatea din Petroșani, sunt lucruri care, experiența pe care o am în domeniul sportiv, prin faptul că am practicat sport la nivel de performanță, sunt lucruri care denotă că suntem calificați pentru a corecta, pentru a corija legile în vigoare. Sunt lucruri importante prin care numai o echipă de tineri și dornică să facă ceva bine, că toți vrem să facem câte ceva, dar dacă nu ai această dorință de a face bine, dacă nu ai această dorință de a creiona și a da speranță că se schimbă ceva, nu se va schimba nimic. Cu durere o spun. O simplă analogie. Lista PNL, lista PSD și lista Pro-România. Veți vedea că ei sunt aceiași, noi suntem noi. Noi în sensul de a fi oameni noi pe piață, oameni noi în politică, oameni noi de pretendenți la fotoliul de parlamentar în Parlamentul României. Ca să fim exacti, nu în totalitate, că domnul Marica este din această legislatură, să nu vină cineva și să spună, bă, stai așa, uite, domnul Ciodaru vine și spune și moderatorul n-a nicio reacție. Nu. Spunem lucrurile frumos și... În general, exact. Într-o societate, minoritatea se supune majorității.
La noi majoritatea este de 90% din listă sunt oameni noi care candidează la funcția de parlamentar și 10%, exact cum era vorba de Sorin Marica, atunci, generalizând, suntem oameni noi. Pentru că este nevoie și de experiența lui Sorin Marica, este nevoie de modul lui de abordare, este nevoie de ceea ce a făcut el, de inițiative legislative. Nici nu voiam să supun judecății publicului de ce este Sorin Marica pe listă, pentru că îl cunoaștem, vine la emisiuni, știm activitatea parlamentară, nu asta era problema, doar să nu fim acuzați, nici dumneavoastră, nici eu, de către cineva, uite bă, ăștia mint acolo pe față, au mințit poporul cu televizor. Nu, dar eu vreau, îmi cer scuze ca să nu lăsăm fraza neterminată, tocmai de asta am vrut să scot în evidență că noi între noi candidații ne cunoaștem și știm ceea ce putem să facem, iar dacă ajungem acolo știm ce avem de făcut și avem încredere unul altul. Ceea ce rar se găsește la un partid din România. Asta am vrut să spun. Faptul că noi ne cunoaștem și știm fiecare ce a făcut și ce vrea să facă, denotă că suntem o echipă omogenă care merge pe aceeași direcție. Direcția este să fie cât mai bine României. Pentru că Pro-România, prin propunerile pe care le are de guvernare, și revenim la prima zi, când vechea emisiune, când spuneam că din prima zi se vor face demersurile, sunt măsuri pentru toate categoriile sociale de români. Nici de cum pe segmente, așa cum au făcut celelalte partide. Nu există poporul Pro-România, așa cum făceau poporul PNL sau poporul PSD sau poporul USR. Nu există. Există doar România și românii. Da, până una alta există România și români în pandemie cu școală online, cu justiție online. E foarte curios. Hai să vorbim un pic, vă rog. Da, doar dacă îmi dați voie să completez și mă lăsați acum să fiu eu în această emisiune avocatul pro. Vă rog. Pe lângă calitățile pe care dumneavoastră le-ați enumerat la colegul meu, Dacian Ciodaru, v-aș putea spune că are un mod de a acționa, o acțiune orientată întotdeauna spre a aduce un plus. Și este incredibil în capacitatea lui de a mișca lucrurile și de a face ceva. Efectiv, la omul ăsta nu există lipsă rezultat sau o letargie în așteptarea lui sau hai să mai vedem. Nu, trebuie să se rezolve. Vis-a-vis de implicarea lui și de posibilitățile de a realiza ceva în momentul în care ajunge în Parlament. Bun, vroiam să vă arunc mănușa cu serviciile online, pentru că totul se transformă. Banca e în online, mâncărica ți-o comanzi online, mă, și justiția și școala se face online. Cu care începem? Începem cu justiția? Hai să vorbim un pic despre cum se desfășoară acum procesul de justiție, pentru că, nu știu, eu n-am înțeles niciodată, trebuie să mă duceți după ce se termină campania, odată să încercăm. Știți cum se zice, întotdeauna trebuie să începem cu justiția. Așa trebuie. Vă rog. Acum, justiția, într-adevăr, se încearcă și se dorește o digitalizare inclusiv a justiției, că tot auzim vorbindu-se despre digitalizarea administrației, digitalizarea tuturor serviciilor. Această digitalizare este văzută chiar se poate vedea în momentul ăsta când vorbesc din experiența proprie și din ceea ce mă lovesc eu. Dosarele, din ce în ce mai mult timp, sunt duse către dezbaterea lor și asupra spețelor care constituie aceste dosare către partea de online. Se audiază și martori online, că este foarte important lucrul ăsta, că nu știu, eu am fost într-o sală de judecată, știu că bine, n-am fost de mult, acum, în ultimul timp n-am mai fost, dar am fost, știu că te duci, juri acolo să spui adevărul și numai adevărul și încerci să spui, dar e foarte important contactul ăla, nu știu, pe mine m-a impresionat. Să știți că se audiază chiar și acum martori. Martori probabil fiind vorba despre unele comisii rogatorii care existau și până acum, care trebuie luate în alte localități, la distanțe foarte mari, dar în ceea ce ține de domeniul penal al justiției noastre. Într-adevăr, sunt audiați în mod online. Sunt încăperi speciale unde persoanele încarcerate, bineînțeles, asigurându-se și toate metodele de protecție datorită pandemiei și
asigurându-se și încercându-se să se asigure și partea legislativă. Audierii pune persoane, să zicem, încarcerate. Da, se face online. Da, e foarte complicată povestea. Hai să ne ducem spre școală, că văd că aici e și într-un fel înțeleg acum în campania electorală, dar după campania electorală chiar aș vrea să facem o emisiune pe justiție și să spuneți ce vă doare atunci. Acum sunt regulile de campanie, e ok, înțeleg, pentru că pe mine mă dor foarte, foarte multe lucruri legate de actul de justiție, de opacitate, dar nu. Școala online. Suntem în online. Aveți copii? Da, da. Băiat, fată? Am doi băieți. Doi băieți, lumina să vă ochilor trăiască. mei. Mulțumesc el. Știu că și domnul Ciodaru are un băiat, dar încă nu. E la școală, nu e la școală încă. Nu, este prea micuț ca să fie la școală. Mare grădiniță, crește, grădiniță, după aia școală. Am înțeles. Deci de asta vorbesc cu... Poate e un norocos Așa. în momentul ăsta. Poate e Vă un rog, norocos. amândoi sunt la școală? Da, amândoi băieții mei sunt la școală și vis-a-vis de ceea ce m-ați întrebat, școala asta online, să știți că pe lângă unul din proiectele noastre de guvernare, în cazul în care vom ajunge acolo, este efectiv un subiect care nu că ar trebui dezbătut, ar trebui rezolvat. Vă spun din proprie experiență. Am zis, am doi băieți în clasele gimnaziale și efectiv... Deci clasele gimnaziale, cât? Clasa 5-a și clasa 7-a. Clasa 5 și clasa 7, a 2 ani între ei. Să vă trăiască, ok. Deci sunt... Mulțumesc. Încă e bine, zic. Că nu-i clasă terminală și nu-i clasa 8. Este ceva incredibil, nu știu, probabil voi fi un pic avântat în ceea ce spun, dar, repet, mi se întâmplă mie. Avântați-vă că niciun fel de problemă. La mine în casă văd lucrul ăsta. Băiatul cel mare, clasa 7-a. Așa. Ore de la ora 8 la ora 3. În 3 zile pe săptămână. De la ora 3, acum să vă spun un program de la noi din familie. De la ora 3, apucă și copilul să mănânce ceva, după care trebuie să se pună să pregătească lecțiile pentru a doua zi. Se întâmplă să fie 3, 4, uneori și mai multe ore. Dați-vă și dumneavoastră seama și vă rog să vă întrebați și eventual să se întrebe și telespectatorii în măsura în care poate sunt și ei în situația mea. E vorba despre un copil. Noi am avut o altă copilărie, nu are rost să intru în subiectul ăsta. Acest copil, 11 sau 12 ore, tot trebuie să fie online. Nu mai vorbesc despre problemele medicale, că stă cu ochiuții tot în calculatorul ăla. Dar trebuie să fie online și să se pregătească pentru școală. Online numai 6 ore, sau 7 ore. 6, da, și după aceea cu cele 3 sau 4 ore, copilul ăsta 10, 11 ore, repet, uneori și mai mult. Un om normal se duce la serviciu 8 ore, după care vine acasă și face ce vrea. La copii stăm 10-11 ore. Păi asta e joaca, deci domnul Proescu, nu vă sperați pe mine. Da, Dumneavoastră ați zis că vă avântați, dar nu vă avântați. Astea sunt lucrurile pe care dar le nu ar vedem. trebui să fie o joacă. Păi, e vorba despre copiii noștri și despre sănătatea noastră. Nu vorbesc despre calitatea sistemului educațional. Nu intru în această problemă și nu vorbesc despre acest aspect. Mă gândesc efectiv la copilul ăla care nu mai are viață. Copilărie, nu? da, a fost un mic șoc de curent care ne-a scos așa un pic în afara jocului, în afara online-ului. Da, stați liniștiți că n-am plecat nicăieri, ne întoarcem. Acum e normal, toată lumea încearcă să se încălzească, să aibă tot confortul și normal că rețelele, de obicei, înțelegem, eu nu pricep. Bun, rămăsesem, domnul Proescu, la discuția despre școala online și spuneați că nu înțelegeți cu niciun chip de ce, ca să spun așa, există această stufoșenie, dacă pot să o numesc, și a programei și a programului, pentru că un copil stă 7 ore la școală, online, da? Și făceați, să spun așa, paralelismul între ce se întâmplă în online, că nu mai au timp, deși au 10 minute, aceeași pauză de 10 minute o au,
Da. Ca și la școala normală când se dă. Vă rog. Da, așa e. Dar la cele 10 minute, 3-4 minute să mă deconectez și încă 2-3 să mă reconectez pentru următoarea oră. Cât îmi mai rămân, domnul Miculeț? Pauză. Și stăm de la ora 8 la ora 3. Nu vorbesc despre conștiinciozitatea lor, ci efectiv despre faptul că e aproape inuman ceea ce se întâmplă. V-am zis, școala, de ce insistăm noi pe redeschiderea școlilor? Sunt și acele 10 minute și 5-6 câte ori fi, cât mă deplasez până la școală, faptul că iau aer, sunt afară. E altceva decât statul între cei 4 pereți și chinuindu-mă, astea sunt alte probleme. Unii efectiv nu pot să acceseze partea online. Bun, și acum, că și noi facem emisiunile online, e de înțeles că se blochează totul, pentru că toată lumea intră pe internet. Acum e oricât ți-ar garanta și providerii, încercăm să înțelegem lucrurile astea. Îți înțeleg situația și boala asta care ne-a dat și ne dă în continuare peste cap. Dar parcă este și o neimplicare și o negândire logică din partea autorităților în ceea ce privește viitorul țării noastre. E vorba despre copii. Și aici colegul meu ar putea spune... Colegul dumneavoastră și-a luat notiția acum, râdem, glumim că noi vine din spate. Redăm țara copii. Cum să o redăm? Că era să spun un cuvânt care nu-i propriu emisiunii dumneavoastră. Vă rog, nu, mulțumesc. Domnul Ciodaru, deci toate vis înainte, să spun așa. Aveți un copilaș de vârstă fragedă și atunci toate vă sunt înainte. Ovidiu zicea bine că sunt norocos din acest punct de vedere. Eu mi-am pus întrebarea și îmi pun întrebarea: oare cum învață copiii să scrie în online? Cum fac ei bastonașele acelea? Oare cum învață lucrul ăsta? Oare ce face un copil de clasa 3-a, 4-a, 5-a, 6-a, 7-a când se întâmplă ce s-a întâmplat acum? Să ia curentul. Când trebuie să conecteze, să reconecteze la toate sistemele. Profesorul acela oprește clasa, oprește ora de curs și explică cum prin telefon mobil sună părintele. Înseamnă că trebuie să stea părintele acasă. Aici sunt niște întrebări pe care n-ar trebui să fie și s-ar putea renunța la ele prin redeschiderea școlilor și testarea în masa populației. O altă întrebare: oare profesorii sunt pregătiți pentru cursuri online? Că de ani de zile sistemul educațional este un sistem clasic și îl vorbesc în cunoștință de cauză, bazându-se foarte mult pe empatia profesor-elev. Păi prin sticla asta, cum am eu telefonul ăsta, ce empatie? Și eu sunt nevoit să folosesc acest dispozitiv în campanie, când țin legătura cu familia și îmi văd fiul în online. Dar abia aștept să ajung acasă să-l țin în brațe. Cât pot, până n-adorme seara sau dimineața când se trezește. Ce căldură sufletească emană, ce pedagogie emană cadrul didactic și își dă toată silința. Adică să înțelegem lucrul ăsta și știu că și dumneavoastră sunteți în cauză din acest punct de vedere. Este o diferență total de la cer la pământ între sistemul online și sistemul clasic. Foarte mulți tineri îmi scriau în privat, scriau în privat despre învățământul online și spuneam că trebuie găsită soluția să deschidem. Dar ei nu poate să facă nimic. Pentru că sunt prea mici. Știți că totul e vorba asta, noi suntem prea mici, nu ne bagă nimeni în seamă. Păi ca să ne bage în seamă cineva, propunerea mea este, dragi tineri, cred că ai camera și mă uit bine la ea. Da, vă rog. Dragi tineri, ca să ne bage în seamă și pe noi cei care avem propunere și știm realitățile cotidiene ale județului, este să ieșim pe data de 6 decembrie la vot și să votăm așa cum ne dictează conștiința și să votăm pe cineva anticriză, un premier anticriză, o formațiune politică anticriză, o formațiune politică care aduce în fața voastră oameni tineri cu diverse, care sunt experți în diverse domenii de activitate. De ce spun asta? În emisiunea precedentă, alături de mine, în studioul la dumneavoastră, a fost Dorina Băncilă, care lucrează în domeniul sănătății. Știe ce înseamnă și cu ce se mănâncă sănătate. Acum este Ovidiu, care, din punct de vedere al justiției, Sorin Marica a fost, Emil Râște, oameni care au demonstrat în domeniul de activitate. Noi am demonstrat, ca să nu credeți că mă exclud, de-aia am zis noi am demonstrat în viața de zi cu zi, în domeniile noastre de activitate, că avem rezultate. Celelalte partide au demonstrat că au pe listele lor parlamentari de carieră, doar parlamentari. Își mai aduce vreunul dintre ei aminte ce este la bază? Pentru că sunt aceiași, de ani de zile. Ei consideră că a fi parlamentar au primit la școală cum să devii parlamentar în clasa 1-a. Asta e durerea mea.
Noi, generația asta tânără, care încercăm să schimbăm ceva, oare cum putem reuși dacă nu prin votul din 6 decembrie? Aici este nevoie să găsim o soluție, să schimbăm mentalitatea că în Hunedoara sunt aceiași parlamentari pe viață. Trebuie să fie parlamentari tineri, cu un suflu nou și cu experiență. Și mai trebuie ceva. Acum mi-a venit în pana asta de curent. Așa, vă rog. Trebuie să fie și parlamentari care merg acolo cu demnitate și ceea ce spun și cred și ei. Și acum spun, dacă ne uităm pe listele celorlalte partide, nu mai le dau numele acum, să vedem care dintre ei au și pensie, care dintre ei au și salariu, care dintre ei au și indemnizația la cabinetul parlamentar, cum se normal. Păi dacă ai și pensie, nu spun să nu fie acolo. Dar să ne uităm în quantum. Unii dintre ei se zbat să mărim pensiile, că și le măresc și pe ale lor. Stați așa un pic. Măresc la mine cu 5%, care înseamnă 2 lei, își măresc și pe ale lor cu 5%, care înseamnă 30 de lei. Este o durere. Când sunt parlamentari în județul Eu zic Hunedoara... că sumele nu sunt corecte. Era un exemplu, ca să nu... Așa. Este o durere că există parlamentari care au venituri în momentul de față și din pensie și o să aibă și pensii speciale, că asta era o poveste cu ei acum, URSS-iștii, USR-iștii, că își dau de... Da, uite, vreau să vă întreb, că acum e mare vânzoleală. USR și PSD. PSD. Nu, da, nu PSD-ul. Nu, doar domnul Ciolacu. domnul Ciolacu și A anunțat că da, și liderul parcă grupului Camerei Deputaților de la PSD, Alfred Simonis, care este din Timișoara, au anunțat că vor să renunțe la pensie specială. Dar eu cred că Ciolacu, din punctul meu de vedere, nu știu dacă a spus, nu știu dacă e așa, dar cred că a mai fost parlamentar, adică are un mandat întreg. Dar din experiența documentelor care se găsesc pe site-ul Senatului, arată că nu trebuie să ai un mandat întreg. Deci sunt multe lucruri pe care este o chestie electorală, pur electorală. Dacă useriști și Ciolacu, păi dacă Ciolacu are curajul să-și dea demisia, nu? Așa a spus. Da. Hai să-și dea demisia și parlamentarii hunedoreni. Să vedem, ei renunță la pensia specială așa cum spun ei? E o provocare. Dragi parlamentari hunedoreni de la PSD, cei pe care vă reprezintă Ciolacu, hai să vedem, dacă aveți încredere totală în șeful vostru de partid, care își va da demisia, vă dați demisia? Rămâne de văzut. Pentru că ori sunt toți, ori niciunul. Unul la mână, doi la mână. Credeți dumneavoastră că ei au făcut, dacă vreau să facă lucrul ăsta, odată, guvernul Orban făcea o ordonanță de urgență, scăpa de pensiile speciale. 2. De 3 ani de zile, legea USR-ului cu pensiile speciale n-a ajuns în Camera Decizională. Păi, serios? N-au vrut. Acum este pur și simplu propagandă electorală copiată de către USR și de Ciolacu ghici de la cine? De la cel pe care îl blamau ei. Păi cu 4 ani de zile în urmă, Liviu Dragnea, fostul președinte al PSD-ului, a făcut aceeași schemă. Și a câștigat electoral. Toată lumea, vai, uite, Dragnea și-a dat demisia. Pentru o zi, sau nu știu cât a fost atunci. Pentru PSD. Asta fac și acum. Păi mă, USR-ule, tu care îl blamai pe Dragnea, îl copiezi? Dar de ce vă uitați la mine când ziceți mă USR-ule? Că nu Bine, către cameră. Păi mă, USR-ule, tu care îl blamai pe Dragnea, acum îl copiezi cu demisiile astea? Și nu numai un reprezentant al USR, toți useriștii? Serios? Credeți că mai prinde la populația României? Credeți că mai prinde la hunedoreni această gargare ieftină? Nu! Mergeți în Parlament, găsiți o soluție și votați legea prin care să se renunțe la pensiile speciale. Asta înseamnă să fii parlamentar. Renunțați. Renunțați, dar prin a vă întruni în Parlament, mâine face ședință. Faceți mâine o ședință prin care toată lumea, Pro-România votează scoaterea pensiilor speciale. Dar voi ce ați gândit? Hai să plecăm noi de acum. Nu așa se face. Asta e o propagandă electorală ieftină. Noi, cei care vrem să reprezentăm hunedoreni în Parlament, nu mai acceptăm să fim mințiți, să ni se vindă gogoși de genul acesta. Nu, dar nu știu ce vă supărați. Oamenii vor să-și ia... Și așa nu prea lucrează nimeni pe la Parlament, dacă îi să o zicem pe a dreaptă. Oamenii au venit și au zis, bă, și așa stăm degeaba, ne dăm și noi demisiile. Mai facem o economie la bugetul de stat, că vorba aia. Păi, nu. Și o încasa pe luna asta. Nu, pentru... Da. De fapt, da. Că e măcar pe jumătate de lună. Hai să vedem. Din lipsa de idei prin care să arate ce își doresc ei să facă pentru români, au făcut această găselniță prin a plagia. Plagia mișcarea lui Liviu Dragnea. Așa. Bă, mă,
Unde ești tu cu ideile tale prin care vrei să schimbi ceva, să fii tu inovativ, să vii tu de fapt, cu câteva campanii noi, ca să nu ziceți, dar Pro-România cu ce campanii noi? Că e o întrebare firească, o să mă întrebe telespectatorii și o să zică, băi, domnul Mihuleț, ia întreabă-l tu pe ciodarul ăla de acolo, ce campanii noi au făcut ei? Păi, haide să vă spunem. Transportul public e campania noastră nouă, n-a avea nicio implicare de la nivel național. Drumul Expres, campania noastră nouă, pe care Emil își o inițiază. Sunt campanii pe care... Vă mai zic eu una? Cea cu mineritul? Da, redeschiderea mineritului. Care este tot inițiată de Emil Șteiu. Corect. Păi și atunci legea producătorului local, o mai zic eu, acum Nu, Marica? Și atunci, păi astea sunt idei noi. Dragi cunedoreni, asta vreți de la parlamentari. Să asculte pe toată lumea, să treacă prin filtrul rațiunilor și să-și pună amprenta prin semnătură pe o lege care să vă reprezinte. Nu să copieze de la cineva și mai ales de la Liviu Dragnea. Juridic, ne întoarcem. Mi-a rămas asta cu demisiile, domnul Proescu. Juridic, hai să explicăm ce înseamnă o demisie, pentru că, practic, o demisie, nu știu, înseamnă că gata, te-ai rupt, nu mai vrei să lucrezi în locul ăla. Nu știu, poate o înțeleg eu greșit, poate că, vă rog. Domnul Mihuleț, este o demisie și sunt niște demisii în scop electoral. Demisia este un act unilateral. Este actul de voință al unei persoane de a renunța la un anumit post în care se află. Vis-a-vis de explicarea acestor demisii și legătura cu pierderea pensiilor speciale, nu este conform. Nu. Deci juridic nu are niciun fel de efect demisia asta. Nu. De Din ce? punctul acesta de vedere. Hai să explicăm un pic, pentru că e un pic de vânzoleală, dar e un pic de mascaradă, zic eu. Vă rog. Așa e, într-adevăr. Colegul meu a spus înainte faptul că a fost un mandat parlamentar, faptul că a fost parlamentar timp de un mandat, îi conferă dreptul la acea pensie specială. Bun, dar pe fracțiuni, nu? Ba da, și pe fracțiuni. Deci pe fracțiuni. Și pe fracțiuni. Dacă eu am fost 2 luni. Exact, da. Beneficiați de acea pensie specială. Nu aici este problema și, repet, de asta eu consider că demisiile sunt acțiuni de tip electoral. Nu știu ce se mai poate realiza cu ele și care e credința dânșilor, dar din punct de vedere al pierderii drepturilor conferite de aceste norme speciale, nu se regăsesc în ele. Venind sau mergând mai departe, într-adevăr, nu demisia, și eu consider că nu demisia este modalitatea de a rezolva problema, ci într-adevăr să stea și să găsească o modalitate prin care să se schimbe legislația și să se anuleze aceste pensii. Se pot da o grămadă de exemple în state din Uniunea Europeană unde sunt prevăzute mult mai clar aceste drepturi și nu sunt drepturi speciale. Până și cuvântul ăsta special poate naște o serie de discuții și naște și a născut și tot timpul cât va exista, tot așa va fi. Sună un pic cam... Acum folosesc eu un cuvânt așa. Sună un pic, am pensie de șmecher. Cam așa ceva. Și gândiți-vă și dumneavoastră, special. Păi să mergem mai departe. Cu ce e mai special un parlamentar, ceea ce ne dorim și noi în ideea în care oamenii ne vor vota, cu ce este mai special decât un medic? Sau un decât miner. un profesor? Sau un miner. Sau un miner? Deci, pe mine... Sau un inginer, domnule. Nu. Pensiile speciale. Nu. Trebuie modificată, trebuie schimbată. Și pentru asta trebuie dorință. Faptul că ne dăm demisia, mie îmi pare mai mult o fugă de a sta și a gândi această schimbare a legislației. Domnul Ciudaru. Repet, din punctul meu de vedere,
dacă vor să elimine pensiile speciale, să facă zilele următoare o ședință de plen, eliminarea pensiilor speciale și am terminat povestea. Da, nu vor. Și de ce spun că nu vor? Pentru că ei, de fapt, unii dintre ei, știți că, repet, sunt aceiași parlamentari la partide, de ani de zile. Păi își dau demisia și pierd pensia, să zicem, ipotetic, că pierd pensia specială pentru mandatul ăsta. Dar m-am mandat în spate. Păi dacă ne uităm la PSD și la PNL, sunt parlamentari care mai au mandate. Păi pierde pensia specială doar pe perioada asta. Nu mă, dă-i lege, fă-i zilele următoare ședință, de plen, dă-i lege să eliminarea lor definitivă. Nu vor asta. Asta e doar o pur și simplu electorală. Repet, și există și varianta prin care Orban, premierul în funcție al PNL, vrea să renunțe la circul ăsta mediatic, dă o ordonanță de urgență și la revedere. S-a renunțat și la pensie. Păi și nu pică în Parlament? Poftiți? Nu pică în Parlament? Păi cum la parlamentarii care își doresc să elimine pensiile speciale? Sau votează doar Ciolacu de la PSD, că el e singurul. Bun. Deci ce-mi spuneți dumneavoastră este că e un spectacol ieftin. Să obțină voturi în ideea în care, haide să vedem că poate mai, să nu folosesc cuvânt dur, mai prostim pe cineva, dar nu mai au pe cine, pentru că hunedorenii sunt mult mai deschiși și văd realitatea, pentru că este un spectacol ieftin făcut de PSD și USR în special și cu girul PNL care nu dă acea ordonanță. Mergem și mai departe. Întrebați dumneavoastră de pensiile speciale dacă nu ai tot mandatul. În momentul de față există o adresă dată de către Senatul României, cred că la sfârșitul lunii ianuarie 2020, 234, 235, ceva de genul per A, prin care spune că cea mai mică pensie obținută de către un parlamentar e în valoare de 2800 și ceva de lei, 2883 sau 84 de lei pe an, printr-un mandat printr-un mandat care era de 28 de luni. Păi vedeți că n-a avut mandatul întreg. Deci există în lege în momentul de față posibilitatea să nu ai mandat întreg, indiferent cum îl ai. Ce ne spune? 28 de luni, stai să vedem, 24 sunt 2 ani, Eu 2 ani și 4 luni. ne discutăm de mandat întreg sau nu. Că aici era anatema. Dacă îmi dau demisia în ultima zi a mandatului, se consideră că nu e mandat întreg și nu primesc pensie speciale, nu? Că asta vor să scoată în fals, evidență. da, Păi fals. nu e fals dacă prin asta se demontează. Este pur și simplu electoral. Asta este părerea mea despre pensie Și speciale. dumneavoastră vreți un segment de pensii speciale, domnul Ciudaru? Vreau un segment de pensie. Nu, eu vreau o pensie normală. Eu îmi doresc să ajung Nu, stați un pic. Stați că Așa. vorbesc despre punctul al 5-lea, Așa. cu restabilirea demnității militare. Stați așa un pic. Păi, dar stabilirea Băi, pensiilor... da. Nu, domnul Mihuleț. Vă rog. Militarii români. Nu li s-a mai actualizat pensia de nu știu când. De când și atunci lor nu trebuie să aducă la valoarea normală să aducă pensia? Nu este o pensie specială. Este o pensie pe care i-au muncit de-a lungul vieții și este nevoie să fie corelată cu tot ceea ce înseamnă să fie la pensie. Adică toate pensiile noi le aducem la zi cu coeficient și la militari, nu? Nu. Trebuie și la militari. Pro-România, prin măsura, nu a 5-a, una dintre măsuri, ca să nu zicem a 5-a ca și importanță. E a 5-a. Da, în ordine. Trebuie să ne gândim, ce spuneam, Pro-România se gândește la toate categoriile sociale și toate categoriile de vârstă. Păi militarii au fost lăsați în urmă de celelalte guverne. Nu au avut niciodată bani pentru ei. Le-au tăiat atunci când s-au tăiat pensiile și la ei nu s-a mai pus nimic cum s-a pus la ceilalți. Nu este normal. PSD și PNL a încercat să mărească punctual pe segmentele lor de unde aveau interes să scoată scop electoral, să mărească. Nu, domne, mărește la toată lumea. Adică fie echitabil. Gândește la nivel macro, nu mai gândi punctual. Parlamentar din județul din care ești tu doar pentru ai tăi. Nu există județ, există România, ești parlamentar în Parlamentul României. Că da, îi reprezinți pe cei din județul în care faci parte, dar faci legile pentru toată România. Hai să facem parlamente mai mici așa, prin județul Hunedoara și prin toate județul, să facem un parlament mai mic dacă îi reprezinți doar pe aia pe ai tăi. Sigur sunteți de la Pro-România, nu sunteți de la UDMR? Nu, nu, Era vorba de autonomie. Da, vreau să scot în evidență faptul că un parlamentar, funcția atât și eu și Ovidiu la care candidăm, îi reprezintă pe toți românii. Că ne dorim să avem onoarea, să mergem în Parlamentul României, cu doleanțele locuitorilor județului Hunedoara. Aici trăim, aici vrem să rămânem. Nu știu dacă o să mai avem unde să mai rămânem dacă rămâne actualul guvern cu exodul masiv al populației în județul Hunedoara și actuala conducere a Consiliului Județean. Nu știu dacă mai putem rămâne aici, pentru că în ani de zile se depopulează masiv și nu se pune nimic în loc. Tinerii, și nu numai tinerii, ci toate categoriile de vârstă care au plecat în afară datorită condițiilor grele în județul Hunedoara nu o să se mai întoarcă. Pentru că nu punem nimic în loc și nu creăm o așteptare să facă ceva.
Noi vrem să mergem să-i reprezentăm în Parlamentul României și cu siguranță o să facem cu dorința de a dezvolta și de a echilibra și de a corecta toate legile care au probleme. Nu o să le putem face pe toate dintr-o dată, dar pe parcurs, fiecare în funcție de experiența și expertiza pe care o avem în domeniul nostru de activitate, și veți vedea că prin dialogul care îl avem și acum, care l-am avut și în campania precedentă și zi de zi cu locuitorii județului Hunedoara, vom face corectură de așa natură ca de o lege să beneficieze, sau de ordonanță de urgență, să beneficieze toate categoriile sociale din România. Nu mai chestii, măsuri din astea populiste, că Ciordaru își dă demisia în ultima zi. De ce nu ți-ai dat-o acum 2 săptămâni? Acum ai prins tu că Dar mai... s-a schimbat ceva acum 2 săptămâni? Da, se schimba. Ce? Se schimba impactul mediatic asupra campaniei electorale. Păi vă spun eu, acum, pentru asta și fac. Mai e o săptămână. Au, ce facem noi? Păi nu faci nimic. Nu faci absolut nimic. Ci ba din contră. Vrei să o faci? Fă-i mă ședință mâine. Ai curajul să vă adunați tot, să faceți ședință, să eliminați prin lege sau prin ordonanță de urgență guvernul să elimine pensiile speciale? Nu au, nu. Pentru că ar fi culmea să renunțe ei care sunt de o viață întreagă acolo la pensiile lor. Eu nu văd un parlamentar din județul Hunedoara care are 2 sau 3 mandate să zic că eu renunț la pensia mea specială, că eu sunt mai specială. Nu. Nu. Aveți curaj, parlamentari PSD sau PNL din județul Hunedoara, să renunțați să mai fiți speciali? Să declarați public: eu, parlamentarul X, care sunt de ani de zile și mă vedeți doar în campanii, renunț la pensia mea specială? Sunt tare curios. Nu eu, ci cred că toți locuitorii județului Hunedoara s-ar bucura ca prin voia să renunța la pensiile speciale să revină banii la pensiile normale, să revină banii la alocațiile copiilor, să fie bani pentru testarea națională. Nu aveți curaj. Da, ne apropiem de finalul emisiunii, câte 2 minute. Mai avem regia pentru câte 2 minute, e ok, da? Câte 2 minute vă dau fiecăruia. Domnul Proescu, vă rog să începeți. Camera este acolo. Dorim ca din 6 decembrie, ca din 7 decembrie, să ne implicăm în modul cel mai activ, după cum am spus și am menționat și înainte, în clarificarea tuturor acestor probleme și în rezolvarea lor pentru toți locuitorii țării noastre. Exact cum a spus colegul meu mai înainte. Pentru toate aceste lucruri și pentru a ne da voie să ne putem implica activ, aplicat, pe tot ceea ce susținem, vă solicităm să vă gândiți foarte bine și să ne acordați votul în 6 decembrie. Vă mulțumesc, domnul Proescu. Eu vă mulțumesc. Domnul Ciudan. Eu aș vrea să vă spun un mesaj primit exact acum 6 minute. Să vă citesc un mesaj, nu spun de la cine e, ca să vedeți că lumea este foarte atentă la emisiunea noastră. Asta e foarte bine. Și spune așa: Acolo să vă uitați la cameră. în loc de pensii... Păi nu, că trebuie să citesc, că nu știu mesajul. Așa. Și zice așa: în loc de pensii speciale, oferiți copiilor necesarul pentru a învăța în mediul actual. Vedeți cum gândesc oamenii? Sunt sătui de parlamentari ăștia cu pensii speciale. Nu sunt special deloc. Mesajul meu, trecând peste acest mesaj, pentru că mă doare ceea ce gândesc cu oamenii și sunt tineri, pentru că e mesaj privat, știi despre cine este vorba și o salut pe această cale. Dacă e tot vorba de tineri, în timp ce era emisiunea, mi-am notat multe lucruri. Și vreau să mă adresez tinerilor care poate votează pentru prima dată anul acesta la parlamentare și vor să găsească o soluție să nu mai fie reprezentați de aceiași parlamentari. Dacă tot votați pentru prima dată, dacă voi votați pentru prima dată, votați ceva diferit. Am ajuns în această situație a Parlamentului României datorită actualilor parlamentari și vedeți zilele acestea, PSD, PNL, USR. Votați pe cineva care să vă reprezinte. Votați Pro-România pentru că reprezintă și este singura alternativă la actuala clasă politică, este singura alternativă la actuala clasă politică care ia măsuri, propune măsuri pentru toate categoriile sociale. Vă mulțumesc la amândoi. Cred că ne vom mai revedea și vă aștept și în campanie și după campanie, dragii mei, atât pentru astăzi. Ne revedem mâine. Încercăm să fim constanți alături de dumneavoastră.
Emisiunea a fost oferită de către Știri Hunedoara și Media Independent Television și, pe final, ca de obicei, vă spun să nu uitați, Dumnezeu e veșnic, există multe mituri pe pământul ăsta, dar Media Independent Television este și va rămâne o certitudine. Toate cele bune!